Bine v-am găsit la al doilea episod de Skywars. Și hai să începem. Mă enervează că trebuie să mă duc de fiecare dată în inventar. Când trebuie să... Deci, la început, eu trebuie să fac fix așa. Și apoi mă enervează că trebuie să intru iar în inventar și să fac așa. Dar nu mă plâng și nici nu sper că o să bage vreun buton ceva pe aici să fie așa. Așa. Sper să nu întâlnim iar chesturi goale. Sper. Nu trebuie să-l pun acolo. Așa. Dăm totul. Stai, ce? Ok, ciudat. Și dacă... Nu, asta... Bine, e ciudat. Bine, nu bag înseamnă așa ceva. Și dacă nu-i scară aici, înseamnă că... Da, nu mai merg jos acolo. Ah! Deja a venit cineva pe mine. Ce? Și dau crâncina. Nu, el îmi dă. Hai, încă o rundă. Și trebuie să... Acum filmez un episod repede și n-am multă baterie la tabletă. Deci dacă se întâmplă să ne apară chestia că se descarcă. Da, se descarcă tableta. Așa. Așa. Gata, să sperăm că am de data asta itemele în inventar. Și am pierdut acolo mult timp cu chestia aia. Să mă uit dacă am iteme sau nu. Și acum pun pariu chestplate de leather. Târnăcop de fier și arc. Foarte bun. Apoi repede chestplate-ul. Așa. Și merge sus. Nu m-aș duce eu la acum că am iteme destul de... Stai, nu. E cineva, se uită la mine, cineva. Adică vrea să vină cineva la mine, să se bată. Văd că la stâlă... Nu! V-ați văzut ce am făcut? Deci eram sigur că o să mi se întâmple așa ceva. Și vă stați o clipă. Așa, parcă e mai bine. Stai. Să sperăm că avem... ce bun sabie! Și acum mai ne trebuie un arc. N-am cea mai bună armură, dar măcar am sabie de iron. Iar mă apasă, sper să nu cad și de data asta. Iar stă în Africa. Ce? Ok, ăsta e și de pe... Rect. Ok, deja am putut unul. Hai, mai are cineva curaj? M-aș duce pe mijloc, da. Stați o clipă, mă pun pe pauză. Că mă sună ceva. Gata, am revenit. Și eu merg pe mijloc. Sper să nu mă întâlnesc cu prietenași. Ia. Nimic. Stai. Nu mai știu ce să mă bat acum. Am văzut, mi s-a părut că vine cineva după mine.
Vine? Se vadă pe mine? Frate, deci chesturile sunt goale. Dar nimeni nu a venit în mijloc. Nu înțeleg logica. Bine, a venit ăsta. De ce ați văzut? Stai. Stai. Ciudat, acolo am văzut, dădeam în el. Dar nu lua damage sau... Nu, acolo am avut ceva lag, cred. Ai, măcar nu vine după mine. Serios. Asta... Dacă aș avea țintă cu bulgarii, ce bine ar fi. Stai că mă duc pe ăla. Dar n-am viață, chestia nașpa, las pe el să vină la mine. Ce face? Ce face? Stai, cred că n-are sabie. Omul cred că n-are sabie. Voi vedeți unde e? Unde? Stai. Gata, i-am luat itemele. Și dacă prinde refilul fix în mijloc, GG meciul ăsta. Dar nu mai știu cine... Stai. Hai, frate. S-a scurs timpul. De la meci, cred. De asta m-a scos. Mă, ce mă enervează. Dar ați văzut unde a rămas timp ghibag-ul ăla. Cred. Hai să mai jucăm runde. Stai câte baterii mai am. Da, o să mai filmez maxim 2 runde, că apoi o să fie de bine. Banul runda asta și atâta. Că la 5% baterie mi se întunecă imaginea și pun pariu că o să mi se închidă filmarea. Și nu vreau așa ceva, nu mai mă duc acolo. Stai, termină copul. Hai, mă risc. Nu mi s-a închis marea. Ce? Nu! Stai, nu! Da, și ceva... Cam aici încheiem și episodul ăsta a fost scurt. Nu am vrut să-l fac atât de lung. Dar o să mai vedeți un episod. Nu sunt sigur, poate. O să mai postez mai încolo un episod. Sau mâine o să mai postez. Dar sigur o să mai postez un episod. Azi sau mâine. Și cam atât cu episodul ăsta. Dați un like, un share și ne vedem pe data viitoare.